Ascult cele mai fierbinți evenimente ale zilei. Voci avizate, analiști și personalități ale vieții politice sau culturale vor diseca aspectele controversate ale evenimentelor. Materia primă cu care lucrăm este informația, iar rețeta este neschimbată. La Obiect, o emisiune cu atitudine. Începând cu ora 13:10 la Radio Accent. La Obiect, cu Leonard Filip. Bună ziua, dragi prieteni, suntem din nou împreună în studiourile noastre din Craiova pe Radio Accent 96,2 FM Oltenia, dar în direct și pe televiziunea Accent TV Oltenia. Astăzi avem în studioul nostru invitate două campioane de la SCM Craiova, două campioane care au multă de spus și care cred că e o generație tânără, tineri copii care doresc să ia calea sportului de performanță, au două modele în față pe care le pot urma cu succes. Bineînțeles, dacă își doresc asta și dacă renunță un pic la fast food-urile din colț și trec mai mult pe la sala și mai ales în pe terenurile de fotbal. Astăzi vom vorbi despre cum se obțin rezultatele în handbal, cât este de dificilă pregătirea. Vorbim totodată și de partea financiară care le-ar putea ajuta pe fete și pe băieții care încearcă să obțină performanțe în acest domeniu, pentru că de regulă, să știți, handbalul este un sport care dacă nu investești foarte mult în el, e greu să-ți creezi vizibilitatea publică pe care o are, să nu uităm, fotbalul în România și mai ales tenisul, în perioada în care Simona Halep activa pe cele mai înalte arene de la nivel mondial. Astăzi, doamnelor și domnilor, ne onorează cu prezența în studio doamna Stanciu Florentina, antrenor secund SCM Craiova. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua, mulțumim de invitație! Și Bianca Curmenț, portar SCM Craiova. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua, mulțumim pentru invitație! Hei, aș vrea să încep cu începutul. Dumneavoastră se antrenor secund, cunoașteți psihicul fetelor, cunoașteți spiritul de echipă. Cum s-a coagulat acest fenomen handbalistic la SCM Craiova? A fost dificil să le strânge, să funcționeze ca un tot unitar? Mai sunt orgolii, adică mai câte una mai nărăvași, așa, care nu se integrează? Mai există astfel de situații? Din punct de vedere al lotului acest sezon, cred eu că avem... Fete cu minți. Exact, exact. Sunt cu minți, suntem pe aceeași undă, muncitoare, un vibe pozitiv la antrenament, unitate, lucrurile sunt pozitive. Cât a fost de greu să sudați acest spirit al echipei care există în momentul de față și care obține într-adevăr rezultatele pe care le-am văzut împotriva echipelor de top de la nivel național? E dificil să le țineți? Nu. Anul ăsta n-a fost atât de dificil pentru că materialul este unul foarte bun și cred că 3 săptămâni de zile echipa s-a sudat, s-a unit. Deci 3 săptămâni a durat totul. Da, da, da. A durat. Astăzi ne putem bucura că este o armonie în echipă și unitate. Apropo de armonia și de unitatea echipei, știu că aveți un lot foarte diversificat. Cum a fost, ca să spun așa, politica de achiziții? Pentru că am înțeles, lotul este complet, s-au finalizat toate transferurile. Care sunt țintele care le aveți în perioada următoare din punct de vedere al performanțelor pe care doriți să le obțineți? Bineînțeles că vom merge doar la victoriile, la meciurile care ne așteaptă. Avem deplasare la București, plecăm de vineri, sâmbătă avem etapă și mergem doar la victorie, după care urmează meciul cu Târgu Jiu, unde doar victoria pentru deci doar victoria mergem. Contează și la Târgu da, Jiu, da? Evident, evident. Următoarele toate, doar la victorie, pentru victorii ne pregătim. Apropo de modul de care vă pregătiți pentru victorii, cum spuneați dumneavoastră, contează foarte mult moralul unei echipe în momentul în care abordează o echipă cam de aceeași valoare cu ea și că atunci când abordează o echipă mult mai puternică, cât de mult contează moralul în aceste lupte pe care noastră le duceți? Evident, pe lângă partea fizică și toate aspectele tehnice, contează extraordinar de mult și moralul. Dar eu zic că fetele, având această linie balcanică, sunt luptătoare, muncitoare și toate își doresc să dea cât mai mult pentru a aduce lucrurile pozitive la sfârșitul meciului. Bianca este cea care ține piept, că sună așa, loviturilor, adversarelor pe care le trimit către poarta SCM Craiova. Cum este acest duel care l-ai cu adversarii? Pentru că tu ești practic ultima frontieră în calea lansării pe care o fac adversarele către poarta SCM Craiova. Este un duel pe care îmi doresc întotdeauna să-l câștig. Uneori este destul de greu primind-l lovituri destul de puternice, dar până la urmă asta este riscul meseriei și dacă noi vorbim nu suntem... Vorbim și de accidentări aici, adică în momentul în care se... Nu vreau să mai aduc vorba de accidentări. Păi de ce? Să știe telespectatorii, să știe fanii care doresc să urmeze că pe lângă lucruri frumoase există și astfel de lucruri. Și sacrificiile care le faceți în fiecare zi, alimentația, faptul că renunțați la distracții, la viața de noapte, ca să spunem așa, pentru că mulți doresc să ducă, nu știu, cu prietenii la un club, la o discotecă, la
un suc, la un vin, la o șampanie, așa, voi trebuie să renunțați pentru performanță lucrurile astea. Da, într-adevăr, renunț la destul de multe lucruri care, nu știu, poate ți-ai dorit să le faci în momentul respectiv, dar stai, te gândești, analizezi situația și vezi din ce poți să fii mai câștigat. Este un calcul de oportunitate al performanței sau este o vocație, o aspirație, îți urmezi un vis? Adică să faci un calcul, adică băi, e bine aici sau nu e bine pentru exact. Mine? Sau îmi urmezi visul meu pe care l-am? Adică, nu știu, vreau să obțin cele mai înalte performanțe. În primul rând îți urmezi visul și ca să-ți urmezi visul trebuie să adopți o anumită, cum să zic? Atitudine, da, atitudine vis-a-vis de modul în care te pregătești, interacționezi cu echipa, dar și cu prietenii, să spunem așa, pentru că de regulă cred că pentru fiecare jucătoare din echipa de handbal, echipa este a doua familie care a devenit, pentru fiecare în parte. E adevărat? Doamna? Este adevărat, sigur. Ori performanța cer sacrificii. În momentul în care ai descoperit că poți face performanță, merită tot efortul de a renunța și la viața extrasportivă și la ieșirile, eu știu, în oraș. Te concentrezi foarte mult pe ceea ce ai ales și trebuie să scoți maxim. Apropo de modul acesta în care ești stimulat să dai tot ce ai mai bun în tine, aș vrea să vă întreb pe baza pregătirii și experienței care o aveți dumneavoastră atunci când ați activat în echipă vis-a-vis de modul în care sunteți în banca tehnică în momentul de față, s-a produs oarecare schimbare de viziune, ca să spun așa, asupra performanței atunci când activați în teren, nu știu, aveați o altă morală, altă stare de spirit, iar acum pe baza experienței abordați altfel unghiurile astea ale bătrilor pe care le duc leoaicile de la SCM Craiova? Cum să spun, când eram jucătoare, mi se părea totul atât de simplu. Acum, din postura de antrenor, secund, lucrurile sunt mult mai complicate. Complică, da. Asta am încercat să le explic și le-am spus sportivelor că, dincolo de linia terenului, în spate, adică este o adevărată echipă și o adevărată muncă. Și că, de fapt, consideră că jucătoarele au muncă cea mai ușoară. Și anume, ori 2 ore de pregătire de antrenament, grija care trebuie să aibă și acasă vis-a-vis de programul, alimentația. Respect așa într-o tot o alimentație, adică exact. Nu mai deviază, adică nu știu, dar mănânci astăzi morcovi cu o salată de, nu știu, cu piept de porc, salată Caesar, dar și urma aia din coza acolo face cu ochiul așa. E bună și aia, dar nu tot timpul. Nu întotdeauna. Aia e un răsfăț. Aici e parcă mă certați, nu știu, vă uitați la mine. No. Înțeleg, îmi asum, da, asta. E un răsfăț, adică te premiez. Te premiez după muncă. Păi dacă te premiez mai mult, prea mult aici ca mine. Eu m-am premiat foarte mult. Te premiez după ce câștigi, eu știu, este o pauză competițională. Exact, binevenit. Treci pentru peste anumite meciuri și atunci simți nevoia să-ți satisfaci anumite. Asta vreau să vă întreb. După ce ați câștigat un meci, care este recompensa pe care o primesc? Adică, nu știu, mergem, mâncăm prăjituri, nu știu, mergem la fast food, nu știu, care e răsfățul pe care ți-l ofer? Aș vrea să întreb pe Bianca aici, care e răsfățul pe care ți-l ofer după ce câștigi și obții niște rezultate? Da? Nu știu ce vrei să faci. O felie de pizza. Da, doar o felie de pizza. Un hamburger. Un hamburger. Un pahar de cola. O prăjitură. O prăjitură. Și atât. Timp petrecut cu familia. Muzica care o dorești, da. O asculti. Te deconectezi și te bucuri de momentele frumoase. De glorie, mă, de glorie. Exact, în momentul în care obții un astfel de rezultat împotriva unei echipe care probabil e mai bine cotată decât tine și evident. Spiritul de echipă a funcționat în interiorul SCM Craiova, e clar că meriți un premiu acolo, mic, dar și stimulant pentru a merge mai departe și obține rezultate cât mai înalte. Vreau să te întreb, care a fost, nu știu, resortul care te-a împins în lumea handbalului? Ce ai văzut, nu știu, un prieten, un model la televizor, o handbalistă de performanță, nu știu cine, ai venit la sală aici, care a fost resortul care te-a împins către lumea handbalului? La mine, cred că mereu când mă gândesc la modul în care am început să practic acest sport, mă amuză puțin pentru că la început a fost cumva o joacă, cum este, cred că, pentru orice copil. Deci a început handbalul de performanță în joacă. Da. Și am văzut că îmi place din ce în ce mai mult și m-am axat doar pe asta. Deci a venit practic de la sine, am funcționat în virtutea inerției exact. Și a venit un pas și încă unul și încă unul. Vorbim de o dezvoltare intrinsecă, o dezvoltare care s-a făcut de la sine practic. Nu ați avut nevoie neapărat de modele, de repere sau de... Ați simțit nevoia să faceți acest lucru normal, din interior? Normal că a venit interior, dar cu cât după înainte... Începi și îți cauți modele, nu știu, vrei să devii ca cineva, vrei să ai... Încep să formează obiectivele, exact, țintele pe care exact, le-ai exact. De atins. Da. Aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră, care a fost resortul care v-a împins pe dumneavoastră către lumea handbalului?
Vorbim atât, de da. Începuturi. Mi-a plăcut extraordinar de mult la școală. Foarte mult. Bine, e drept că și la școală, pe vremea când, într-adevăr, se făcea sportul, într-adevăr, în dreptul sensul al cuvântului. Ai dreptul la replică, Bianca, atunci când se făcea rol, dar după aceea, te rog. Da. Profesoara mea de sport, doamna Vigaru, dacă mi-aduc foarte bine aminte, deși e long time ago, ne ducea la fel și fel de competiții și atât de atunci, de la școală, de pe terenul de sport, de la școală, și anume școala 34 din Craiovița, am prins dragul acestui sport și de atunci nu m-am văzut decât făcut handball și ducând acest sport la capacitate maximă. Am scos maxim din tot ce s-a putut. Care ar fi mesajul dumneavoastră și al Biancai pentru părinții care sunt prea ocupați să-și ducă copiii să facă sport și în același timp, nu știu, le iau un telefon, o tabletă sau le dă o sumă de bani și să se descurce ei cum știu mai bine? Da. Eu cred că suntem pe un drum greșit și dacă aș avea o putere, aș face o ședință efectiv cu părinții să le explic cu adevărat că marea bogăție nu constă în a satisface plăcerile astea materiale, și anume telefoane, Adidas sau ce mai cer copii, tablete, și că mașini, adevărata scutere. Bogăție este îndrumarea către sport, indiferent care ar fi el, pentru că de aici primești înapoi și sănătate și un mental sănătos. Mental sănătos, solid. Integrarea în societate, mult mai ușor, trecerea peste anumite obstacole, probleme, că tot se vorbește acum mai nou de depresie la copii, ceea ce nu mi se pare... Era un concept inexistent în exact, acum ceva. Exact. Să se reîntoarcă oarecum la orele de educație fizică și sport, pentru că inclusiv performanța are de pierdut în așa ceva. De ce? Că la școală, chiar și cu buna știință și voia părinților, se merge pe scutire medicală și retrag de la sport. Un lucru foarte greșit, pentru că merg pe stradă și văd copiii cu kilograme în plus, nu vreau să mă exprim altfel. Asta denotă că nu mai fac niciun fel de mișcare. Păi nu se lipsa practicării sportului. Exact. Da, conduce către practici nesănătoase. Asta e dovedită. Da. Nu trebuie să ne spunem pe legi. După mine, cred că aș pune 3 ore de sport la școală. Educație fizică și sport. Lunea, miercurea și vinerea, obligatoriu sport. Aș începe orele cu sportul. Doamna, sunteți un pic intransigentă, dar e binevenit o astfel de regulă pentru a schimba. Doar plusuri. Doar plusuri. Inclusiv pentru examenul de profesor, de titularizare. Am știut cum să-mi gestionez timpul. Am știut să mă organizez, să învăț, să mă odihnesc, să trec mai departe peste momentele grele. Și dacă mie personal mi-a făcut foarte mult bine, nu văd de ce copiii noștri în ziua de astăzi să nu fie direcționați către sport. Cred că sunt foarte bombardați cu meditații, cu multe alte lucruri care mai târziu... Cu rețelele sociale, în primul rând, cu Facebook-ul, cu Instagram-ul, cu TikTok-ul, de asta e la ordinea zile, adică bombardament zi de zi. Da. Bianca, tu cum vezi lucrurile? Eu nu sunt părinte și nu știu... Dar ești model pentru cei care vin în handball și încearcă să urmeze o carieră cu certitudine. Da, pot doar să spun ce mi-aș dori să se întâmple. Mi-aș dori ca... Nu știu că e greu pentru familie să, nu știu, să-și găsească, după atâtea ore de muncă, să-și găsească timp să-i ducă pe copii la, nu știu, la orice fel de sport, exact cum a zis și Flori. Dar cred că e mult mai trist atunci când ajungi acasă și după atâtea ore de muncă, știind că ai muncit pentru copilul tău, să te duci acasă și să-l vezi, nu știu, neavând o fericire aceea pe care un copil o dobândește atunci când are un stil de viață sănătos, când face un sport. Când e angrenat în ceva, când vezi, e prins în ceva. Exact, și îl vezi stând pe telefon în același timp nici nu ai o relație de bună calitate cu el. Că asta este părerea mea. Deci bine punctat că nu există o relație de bună calitate, pentru că se transformă acea incompatibilitate prin care părintele este angrenat toată ziua în, nu știu, la servici, la job, ce are, plată taxe, impozite, rate,
achiziții pentru casă, alimente și mai departe, iar copilul are tot confortul necesar și de acolo poate dezvolta un comportament nesănătos și din punct de vedere fizic și din punct de vedere mental. Dar atâta vreme cât există demersuri și ale părinților, ale prietenilor, ale rudelor, ale dumneavoastră care practicați sportul de performanță, către a îndrepta, către a sana, ca să spun așa, aceste practici nesănătoase care există, să nu ascundă după degete, în societate, automat toată lumea cred că va avea de câștigat. Evident. Bine, era să zic că nu mai medicii vor avea de pierdut, dar cam asta e realitatea, pentru că dacă stăm și ne gândim bine, practicile medicale, atunci când ai probleme de sănătate, te duci la doctor, altfel nu calcă nimeni pe la doctor, dacă da. Ai probleme de sănătate. Și e un lucru bun. Da. Care sunt condițiile de pregătire la SCM, care v-aș vrea să vă întreb? Sunt unele foarte bune, evident. O echipă profesionistă, condițiile sunt bune. Dacă vine... Vă rog. Nu. Dacă vine cineva, nu știu, care dorește să practice sportul sau, nu știu, cineva care dorește să popularizeze, ca să spun așa, fenomenul handbalistic, ce le-ați arătat dumneavoastră la SCM Craiova? Cu ce i-ați imbia, ca să spun așa, cu ce i-ați ispiti către a urma calea asta a handbalului? Păi, în primul rând, i-am invitat la... Gala de trofei acolo, unde le aveți, cred că, cu certitudine prim. Nu. Nu acolo? La meciurile noastre. De acasă, să vadă ca să simtă... Spiritul, exact, vibe-ul. Sau... Exact, să vadă ce înseamnă performanța, să vadă ce înseamnă trăirile unui meci și de aici ar pleca toate. Deci pe de-o parte e atmosfera care se creează în jurul SCM Craiova, la meciurile pe care le desfășurați aici în Craiova, dar probabil și la meciurile din deplasare. Și totodată ați punctat foarte bine atmosfera care există în jurul marilor meciuri. Și în jurul meciurilor, tuturor meciurilor, dar cât contează, ca să spun așa, susținerea galeriei într-un meci? Adică dacă intrați pe un alt teren și acolo, nu știu, echipa adversă e susținută aprig de galerie, ca să spun așa, contează această atmosferă, această presiune care se pune pe echipă? Evident, enorm de mult. Și la ultimul meci acasă ne-am bucurat foarte mult să vedem un număr atât de mare al oamenilor în sala polivalentă. Și contează enorm de mult. Iar meciurile cu presiune mari se impune acest lucru, să fim susținute de cât mai mulți suporteri. Și eu zic că echipa are capacitate și pe meciuri ce trec vom umple sala polivalentă. Am mare încredere. Bianca, eu aș vrea să te întreb pe tine cum simți intern în aceste lucruri. Pe de-o parte, când ești acasă și joci la Craiova și ești susținută de galeria și de fanii și de cei care vin la meciuri, dar pe de altă parte, cum simți lucrurile când joci în deplasare și acolo știm foarte bine, galeriile vă sunt ostile? Cred că presiunea este diferită. Atunci când joci acasă, vin părinții, rude, prieteni, oameni care nu te cunosc, care te apreciază și care vor să vadă ceva de la echipă. Și vă dați seama că trebuie să, nu știu, pentru fiecare în parte trebuie să dai tot ce e mai bun în ziua respectivă, nu contează cum te simți, poate, nu știu, ai o problemă medicală sau tu trebuie să fii acolo atunci când începe meciul, trebuie să fii apt 100% în primul rând pentru ei și pentru echipă. Iar atunci când mergi în deplasare, dai presiunea... Deci când vezi pe aia că urlă acolo, au și fac în toate felurile și dar ei să susțin echipa lor. Da, eu mereu mă gândesc că ei ne susțin pe noi. A, deci ai făcut transfer negativ. Da, încerc să schimb perspectiva. Te folosești. Da, trebuie să te folosești. Evident. Ca și cum te-ar susține pe tine. Eu întotdeauna m-am jucat cu locul ăsta. Ați făcut o schimbare de paradigmă. Cred că de la tine am învățat chestia asta. Întotdeauna. Erau cu mine toți. Vă ajută conceptul acesta mental prin intermediul căruia, deși ei susțin echipa adversă, dumneavoastră gândiți că vă susțin pe dumneavoastră? Vă ajută în competiție? Adică, pentru că am văzut multe cazuri și mă refer aici la box, care au cedat în momentul în care au fost mari competiții și a fost presiune foarte mare, au cedat, dar au cedat că s-a creat acea intimidare. Eu întotdeauna m-am folosit. Acolo e o persoană, aici suntem 16, exact. Mai greu să... Vă ajutați una pe alta, adică și dacă pică moralul la o jucătoare sau două, vin celelalte și le susțin. Aș vrea să vă întreb totodată care este, să spunem și lucrurile pe urmă, dar efectul banilor în sportul de performanță, pentru că de regulă banii spun cuvântul indiferent ce sport de performanță s-ar practica în lumea asta. Cât contează bugetul pe care îl aveți dumneavoastră la dispoziție? Enorm de mult. Ar mai fi nevoie de ceva bănuți? Haide să-l anunțăm pe domnul director dacă mai e nevoie de bănuți acolo. Să ne uităm la bugetele primelor echipe și mai departe sunt cei care sunt în măsură să... Care este diferența între primele două echipe de la nivel național și noastră ca buget? Vreo 5? Este suficient, dar aici prefer să las pe team managerul echipei să îi spună cuvântul. Deci e clar că ar mai fi nevoie de bănuți, evident, ar fi loc evident. Și de mai bine. Este loc și de mai bine. Ar mai fi loc și de sponsori. Da, evident. Deci ar mai evident. Fi. Este loc de
de toate pentru mai bine. Da. Pe de altă parte, vreau să vă întreb, apropo de modul în care dumneavoastră vă desfășurați meciurile, care este duritatea, ca să spun așa, impactul meciurilor în România față de atunci când întâlniți echipele de la, nivelul Uniunii Europene? Păi... Se schimbă, ca să spun așa, duritatea contactului, impactul care există în teren între o echipă de la nivel național din România și una care vine, nu știu, din Slovenia, din Cehia, din Polonia? Nu știu dacă se schimbă. Ideea este că ambalua devine din ce în ce mai dur. Ori impactul că joci în cupele europene sau cu o echipă în România, avem poate cea mai puternică ligă. În România sunt cele mai puternice echipe și așa că nu cred că sportul, handball oricum este un sport de contact. Apropo de modul în care ați menționat asta, că handball este un sport de contact, cât de mult contează pregătirea fizică, ca să spun așa, a jucătorilor, pentru că atunci când ai, nu știu, ai o problemă sau nu e suficient de puternic, da, iar celelalte adversare ale tale sunt bine construite așa și mai prind și o zi bună, e cam greu să te... Păi avem parte și de pregătire fizică, deci asta și de mental și evident, fizic. Nu știu, hai să găsim o zonă în care este o sincopă, pe care unde? Nu, la nivelul ăsta, de cum suntem de profesioniste, avem parte de tot pentru a face față cu brio tuturor provocărilor care le întâlniți în cale. Exact. De asta ne și pregătim. Obiectivul echipei este cupele europene și suntem și ne pregătim pentru așa ceva. Întrebare și pentru dumneavoastră și pentru Bianca. În primul rând aș vrea să întreb pe Bianca, care este cea mai dură echipă pe care ai simțit-o în teren dintre toate cu care ai jucat până acum? Abia am început. Ca și contact, ca și mental. Da, ideea este că abia am început campionat, avem doar 4 meciuri. Nu vorbim, vorbim de un an, 2, 3, 4. Nu știu care sunt cele mai dure pe care le-ai simțit așa în... Cred că echipele din București. București, da. Totale, nu? Pentru mine toate sunt la fel. Da, dumneavoastră ați venit să... Da, de trebuie toate. Da. Dar și când jucați în teren atunci, toate erau la fel? Ia, haide să ne deconspirați un pic de noi. Da, tot era de pregătirea mea. Nu, eu aici nu știu de ce nu tind să nu vă cred la acest proiect. Nu, pentru că am demonstrat și în meciurile cu SCM București că am fost pregătite și am avut... am condus anul trecut cu un gol la pauză. Adică nu cred că... La contact vă referiți, la duritate, nu. SCM Craiova este pregătită pentru orice echipă din campionat. Foarte bun moralul, foarte bună abordarea, foarte bună atitudinea pe care o aveți dumneavoastră și modul în care stimulați jucătoarele din lot este unul, cred că este de benefic și în același timp cred că ar dori multe echipe să aibă, ca să spun așa, moralul atât de sus pe care l-aveți dumneavoastră. Vreau să te întreb pe tine, Bianca, ce înseamnă operațiunea acestea de propagandă, de PR, de răspândire a fenomenului handbalistic în rândul tinerilor, nu știu, în parcul romanesc, în școli, în licee? Cât de important este acest lucru? Pentru că probabil nu toată lumea poate să vină la sală sau faptul că dumneavoastră sunteți aici pe radio și pe TV la noi la Accent, cred că spune mult despre ce mesaj trebuie să transmiteți dumneavoastră despre performanța în handbal pe care o reprezentați în această zi aici. În primul rând, cred că experiența în sine pe care o avem atunci când mergem și luăm contact cu oamenii pe care îi invităm să fie alături de noi la sală, cred că aceea este cea mai importantă, pentru că una este să te duci să vezi niște, nu știu, sportive, niște oameni pe care, cu care n-ai luat niciodată contact și să te duci să nu ai așa o familiaritate. Trebuie să faceți o arie de captare să-i aduceți la sală, pentru că cel care vine la sală are deja un resort făcut în care să duce acolo. Prieteni, familie, nu știu, un model, dar în momentul în care vă cunosc pentru prima dată, acolo e aria de captare în care puteți să-i prindeți, să-i trageți către sală. Da, exact despre asta vorbeam. Cred că este foarte important să cunoști într-o oarecare măsură nu știu, suporterii pe care vrei să-i aduci lângă tine. Apropo de a câștiga cât mai mult suporteri și fani, care este lucrul care îți place cel mai mult la tine și care e lucrul care nu-ți place cel mai mult la tine? Te rog, ia, hai să vedem. Lucrul care îmi place cel mai mult la mine este buna dispoziție de care dispun mereu. Deci optimistă mereu? Da. Asta e un lucru bun. Și partea cealaltă, reversul medaliei, ia să-l vedem. Nu are. Hai, lăsați-o. I-ați intervenit acum. Nu are, o cunoștem foarte. Toată lumea are cât un defect, dar nu vrea să-l spună. Nu știu, îmi place să mănânc două pizza pe săptămână. Așa, păi, e bine că ai spus acum adevărul, la o felie de pizza, la două pizza, dacă se poate. E un lucru extraordinar. Da, doamna Florentina, dumneavoastră. Lucru care vă place cel mai mult la dumneavoastră și lucru care nu vă place. Probabil al doilea, deja de anticipez răspunsul. Voi vă las atunci, dacă m-ați simțit. Spuneți la prima atunci, vă rog. Sau să spună Bia. Ia chiar Bianca, te rog, ia spune tu.
Cred că ne asociem la calitatea pe care am spus-o despre mine. Empatie mare, transfer de capital de mental, da, deci ce să mai clar aici e. Pe de o parte e bine că sunteți foarte sudate și vă înțelegeți din mesaj, pe de altă parte noi nu putem scoate nicio picanterie de care avem nevoie de la dumneavoastră. Eu cred... Atunci când am venit la Craiova în primul an, eu eram încă colegă cu ea și ce ne-a ajutat foarte mult ca... nu știu, ca sudarea grupului, al portarilor, vreau să spun, a fost, primul factor a fost ea. Deci este un catalizator al relațiilor în echipă, da, adică da. Sudează foarte bine relațiile și le face să funcționeze. Cel puțin cu portarii de atunci a mers foarte bine. Da, e clar că, pe de altă parte, cred că și rezultatele pe care le aveți în palmares vă stimulează. Pe de altă parte, spiritul de echipă construit în jurul antrenorului secund este unul extrem de benefic și, pe de altă parte, probabil și interacțiunea cu directorii, cu stafful, ca să spun așa, este una benefică și care vă ajută. Prin urmare, cred că sunt întrunite toate condițiile pentru a face performanță la cel mai înalt nivel. Mai trebuie și un pic ajustat bugetul, ca să spun așa, să fie un pic mai bine. Ia spuneți-ne dumneavoastră vreo câteva aici, că aici simt eu că e un punct sensibil, doamna Florentina. Da. Evident că este loc de mai bine, am spus mai devreme, dar că să-l lăsăm pe team managerul echipei să vorbească despre toate nevoile echipei. Există, apropo de resurse financiare, că e vorba până la urmă de acestea, da? În alimentație, adică în momentul în care avem un buget atâta, nu știu, ne construim o alimentație și o medicație în funcție de bugetul acela. Dar echipele mari care vin, nu știu, și au suplimente de calitate, care sunt foarte scumpe, da? Nu se simte acest lucru în teren, oricât ar fi contează. Mentalul nostru, nu știu, de bun, de îndrăgirea, să câștigăm, entuziasm. Contează, adică, contează toate fronturile. Dar alea sunt stânci acolo, adică... Bine. Contează, evident, pe toate fronturile. Când vorbești de performanță, trebuie să fii hai, sus. Vă dați seama că și la SCM București și la Bistrița sau Rapid e vorba cu totul de altă alimentație, eu știu, pregătire fizică sau la sălile la care dispun, cred eu. Dar suntem bine și noi. Cât este de importantă crearea unei pepiniere aici la nivelul Craiovei și la nivel regional pentru marea performanță pentru SCM Craiova? Pentru că de regulă atunci când apelezi, nu știu, la persoane din străinătate, da, să faci transferul, să le luci de acolo, adică ți se impun condiții, vorbim de niște sume financiare foarte mari și mult mai ușor să-ți crești o pepiniere de talent aici din care, pe care să o valorifici ulterior. Care este viziunea dumneavoastră vis-a-vis de acest lucru? Este foarte importantă și de anul acesta echipa SCM Craiova are în pepiniere juniorile 3 și echipa de tineret. Deci vom construi în viitor, acesta este obiectivul, să ne construim piramida la SCM Craiova și de aici să facă pasul către marea performanță. Dar nu numai sportive de la SCM Craiova și tot ce înseamnă fenomenul handbalistic din Craiova vor avea deschidere și au puterea exemplului și anume echipa mare SCM Craiova. Pe de o parte, noastră ați vorbit de puterea exemplului, pe de altă parte, construirea unei pepiniere, știm foarte bine, comportă un algoritm care, dacă nu este bine ținut sub control, de fapt, e aproape imposibil să ținut sub control, dacă stai și mă gândesc bine, vorbim de 80% aproape se vor pierde din acea pepiniere, pentru că apar ispitele, nu știu, apare liceul, apar tentațiile, prietenii, distracții și mai departe. Și totuși, dacă rămâne un bazin de 20% pe care se poate lucra, cred că putem vorbi de o performanță, ca să spun așa, care e generată de către pepinierea handbalistică de aici. Lucrăm la asta și ne dorim să implementăm tinerilor sportive, că performanța merită toate sacrificiile și încercăm să câștigăm lupta cu tot ce înseamnă... Păi vine și spune iubi, hai mă te duci iar la handbal, vino că trebuie să mergem la discotecă sau nu știu unde, trebuie să mergem la club. Și hai că mă duc la club. Și e suficient să duc o dată, două ori și după aia gata, a apărut tentația. Cred totuși că dintr-un lot de 20 de fetițe sau 40... 20% să rămână 10-20. Evident. Prin educația pe care le oferim să implementăm, în opinia mea, această viață sănătoasă și să urmeze calea către echipele cele mari. Știu și ne luptăm. Simt din clasa a 7-a, 8-a, 9-a... De acolo încep... Da, să devieze așa puțin, da, câte puțin. Dar dacă le nu vreau să zic... Trasează anumite stari, exact, și mai ales să folosim un, da, să folosim un comandat de dur, da. Exact. Cred eu că prin muncă vor obține și anume performanța. Bianca, tu trebuie să le găsim pe acelea care își doresc cu adevărat să facă performanță. Așa, da. Educație fizică și sport, nu.
Ianca, tu cum vezi lucrurile astea, crearea unei pepiniere din care ulterior să fie valorificate toate resursele către marea performanță de la SCM Craiova și în același timp cele care activează în echipa de handbal probabil se transformă în modele pentru junioarele care vin și emit pretenții, ca să spun așa, și badă la ușile performanței? Cred că este foarte îmbucurător pentru oamenii din Craiova atunci când văd că la, nu știu, echipa Craiovei sunt fete care vin din această zonă. Și cred că de asta este foarte important să creștem cât mai mulți tineri, să, cum să zic, cred că e și diferența aceasta pe care o simți atunci când joci pentru echipa orașului tău sau când mândria joci pentru... Mândria aceea de a fi da, oltean, da. Deci pe de o parte vorbim de această mândrie, dar pe de altă parte, trebuie să spunem telespectatorii și telespectatoarelor și tinerilor telespectatoare care se uită către tine, ce înseamnă viața ta de zi cu zi, adică ce înseamnă antrenamentul, ce înseamnă alimentația, ce înseamnă și weekendul mai ales? Toate sunt la fel de importante. Deci e clar că sunt interconectate. Da. Nu știu, alimentația, refacerea, antrenamentul, felul în care te pregătești mental pentru antrenament, cum am zis, cum te refaci. Păi și n-ai zile așa în care, nu știu, târâi geanta aia după tine, zici, bă, iar mă duc la antrenament și să intru în sală, să nu intru, hai că mă duc și... Cred că acolo se face diferența atunci când... Nu știu, poate simt. N-ai chef sunt să momente faci, să în care ești obosit. Adică e absolut obosit. Normal. Mental, nu știu, n-ai chef. Nu zice, bă, mai lasă-mă că n-am chef acum. Nu prea ar trebui să existe asta în mentalitatea noastră. Deci nu există. S-a uitat, am văzut cum s-a uitat. Sentimentul de oboseală normal că există. Dar atunci cred că trebuie să faci un pas în față și să spui, ok, nu mai pot, dar de aici începe totul. De aici trebuie să pot. Foarte, foarte bună abordarea aceasta. Dar pe de altă parte, apropo de modul acesta în care se obțin rezultatele de performanță la nivel național și la nivel european, de ce nu? Care este miza pe care vi-ați propus-o dumneavoastră, lotul în care, nu știu, ce vorbiți acolo în zi de zi la antrenamente, nu știu, care este miza cea mai înaltă pe care încercați să o atingeți? Lăsând la o punct de abstracție acum de doamna antrenor secund, că nu se află aici în studio cu noi. Noi ne dorim, cum a spus și... Florin, ne dorim un loc de cupă europeană și ca să ajungi acolo trebuie să câștigi cam toate tot meciurile. Ce se poate câștiga. Obiectivul este unul măreț, dar luăm fiecare, nu știu, fiecare meci pas cu pas și încercăm să formăm acel drum pentru a ajunge acolo. Deci construiți cărămidă cu cărămidă, da. Tot ceea ce doriți să obțineți la nivel de mare performanță. Doamna Florentina, dumneavoastră, cum vedeți tinerele talente pe care le antrenați la SCM Craiova? Din acest punct de vedere al performanțelor pe care dorește să le atingă și Bianca și tot lotul pe care le aveți în coordonare. Sunt pregătite și capabile să obțină acest obiectiv prin muncă și dedicare 100%. Implicarea, ora aia jumate care este... Ce înseamnă asta? Vreau să vă întreb și pe noi. Ce înseamnă antrenamentul lor de luni până vineri? Adică, nu știu, fac un antrenament pe zi, două, ce înseamnă recuperare fizică, masaj, de luni până duminică, nu? Da. Păi... Păi și nici sâmbătă și duminica n-au liber. Duminica, păi. Ia lui Dumnezeu și o lăsăm. A, deci doar duminica nu... Da, sâmbătă suntem în meciurile? Competiție, evident. Vinerea un singur antrenament. Marțea și joia două antrenamente. E nevoie și de acea pregătire fizică. Nu, ce înseamnă martea și joia de antrenamente? Ea privată la sală, nu știu, pe acele puneți, alergare, nu știu. Păi au sală de forță, de exemplu, dimineața și după amiaza urmează... Handball. Handballul. Handball. În sală. Deci au undeva la 6 antrenamente. 6, 7, 8. 7, 8, acolo. Deci în medie cam 7-8 antrenamente pe săptămână vine. 5-7, da. Și în condiții în care ziua de duminică este zi liberă. Evident. Deci e clar că trebuie să fie dacă dedicate. Dacă nu se declarează vreun meci. Da. Și jucați meci, probabil. Da. În momentul în care simțim că apare o oboseală sau evident că mai au o parte de recuperare, adică ziua de după meci ai dedicată recuperării și... Apropo de recuperare, ce înseamnă accidentele pentru jucătoarele care le aveți dumneavoastră în lot? Adică cât timp durează recuperarea după o accidentare la nivel generalist vorbind acum? Este partea cea mai urâtă și tristă din viața unui sportiv de performanță. Păi recuperarea poate să fie de la 4, 5, 6, 9 luni în funcție de gravitatea accidentării. Din păcate și anul acesta a trebuit să
dăm piept iarăși cu o accidentare și anume a lui Rut, Joao. O accidentare destul de urâtă și probabil o va ține departe de teren vreo, eu zic eu, 8 luni, 7, 8, 9, nu se știe exact. Un an de zile. Da, da. Aceasta este partea tristă a sportului de performanță, însă ai șanse să nu, ai șanse să da. Eu am avut șansa să am să fiu accidentată la vârsta de 36 de ani, bine, și prin prisma solicitării postului și șansa. Adică zic eu că a fost o șansă, că a fost târziu, dar sunt jucătoare care tinere cu destul de multe operații. Da, să știți că sunt elemente neprevăzute aceste accidentări, dar care își pun de regulă amprenta asupra spiritului de echipă, pentru că dacă este un oricare între jucători accidentat, automat, nu știu, jocul cred că nu mai funcționează în măsura în care l-ați pregătit, și din punct de vedere tehnic, și din punct de vedere tactic, și din punct de vedere al moralului pe care îl au în teren. Da. Bianca, aș vrea să te întreb, mai avem foarte puțin din această emisiune, doar 4 minute, care este mesajul tău pentru cei care te urmăresc, pentru cei care vin la sală și de ce nu pentru cei care ar dori să încerce o carieră handbalistică, dar poate sunt prea timizi sau nu știu, le lipsește ceva sau se împiedică de poate râd prietenii de ei sau poate mama sau tata nu e de acord sau mai știu eu ce. Adică găsim foarte multe impedimente, dar foarte puțin nestimulente. Important este... Nu știu dacă vă doriți să faceți cu adevărat ceva, vorbim acum de acest sport, să vă urmați inima și instinctul și poate ajungeți să faceți sport de performanță. Legat de suporterii care vin să ne vadă, vreau să le mulțumesc că sunt mereu alături de noi și sper să vină din ce în ce mai mulți, pentru că s-a văzut diferența atunci când, nu știu, a fost sala plină. Noi ne-am simțit altfel, i-am simțit pe ei în primul rând și ne dorim să reumplem din nou sala. Deci vorbim, mesajul tău succint este acel just do it, adică da. Nu mai te preocupa tu de ce spune lumea, că de regulă gura lumii exact. Nu astupă nimeni și oricum nu te ajută prea mult dacă stai și calculezi ce spune X, Y, Z, Popescu, Ionescu sau Vasilescu vis-a-vis de modul în care cerci. Să funcționează din punctul tău de vedere, au fost foarte multe cariere descurajate, ca să spun așa, din fașă, adică au pășit în sală, adică cunoști prieteni care ai avut și au încercat neapărat handbal, un alt sport de performanță și de teamă, nu știu ce zice mama sau grăde prietenul sau prietenul în copilărie sau la școală de el și s-a retras, deși ar fi avut potențial uriaș pentru a obține rezultate? Cred că frica de eșec este cea mai des întâlnită. Cea mai dur, da. Da, și nu știu cum am zis, cred că e important să-ți asculti instinctul și să-ți urmezi visul dacă tu crezi că merită și simți că lucrul acela este pentru tine, cred că merită să faci tot ce depinde de tine să mergi pe drumul acela. Florentina, în calitate de antrenor secund, cum percepeți aceste lucruri vis-a-vis de acele, nu știu, acea spaimă de eșec care a ucis mai multe vise ca orice zic eu în lumea asta? Eu cred că eșecul face parte din succes și că, de fapt... Asta e acel algoritm sănătos pe evident, care îl are un om evident. Care a câștigat competițiile. Și eșecul este drumul către progres. Da, de regulă... Ce nu ți-a ieșit azi, cu siguranță vei persevera mâine și va... Imposibil în ce... Acolo unde perseverezi, imposibil să nu apară succes. Da, de regulă asta este mentalitatea de manual, prin intermediul căreia greșeala este doar o treaptă a succesului. Mai urmează încă o greșeală, altă treaptă a succesului. Evident. Dar sunt mulți care rămân blocați în acea greșeală. Aici este mai important mesajul dumneavoastră pentru a încuraja să iasă din această bulă în care se închid, probabil datorită spaimei de a merge mai departe. Iartă-mă, e unul foarte simplu. Îi invit keep către going, sport. Da, sau keep walking. Sport. Dar aici mă gândesc la altceva. Cine are nimic nu e permanent. Cum? Nimic nu e permanent. Păi da, corect. Nici eșecul, dar în același timp nici succesul. Aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră în perioada următoare, mai avem mai puțin de un minut din emisiune, ce vă doriți dumneavoastră de la următorul an, de la următorul sezon? Prima dată pe Bianca, pe care pe antrenorul secund. În primul rând ne dorim sănătate, pentru că dacă avem sănătate... Am văzut că lucrurile decurg mult, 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 mult mai bine și, cum a zis și ea, jocul nu mai are de suferit. Și normal, cât mai multe victorii. Deci sănătate și cât mai multe victorii pentru lotul secemei care va dumneavoastră? Sănătate, în primul rând, și multă putere de muncă. Am încredere că atunci când regulile sunt respectate, cu siguranță vom avea doar lucruri pozitive. Pe o scară de 1 la 10, care sunt așteptările de la lotul de jucători de la SCM care vale dumneavoastră?
Așteptările? Da. 9:10. 9:50, da. Mulțumesc că ați fost alături de noi aici în studiul Radio Accent și pe Accent TV Oltenia. Vă mulțumesc și noastră, dragi prieteni, că sunteți care fiți alături de emisiunea noastră pe Accent TV Oltenia. Rămâneți alături de programele noastre de actualitate, de muzica noastră bună și de informațiile pe care le oferim zi de zi doar pentru dumneavoastră. La revedere, numai bine! Analizăm la cald cele mai fierbinți evenimente ale zilei. Voci avizate, analiști și personalități ale vieții politice sau culturale vor diseca aspectele controversate ale evenimentelor. Materia primă cu care lucrăm este informația, iar rețeta este neschimbată. La obiect, o emisiune cu atitudine. Începând cu ora 13:10 la Radio Accent. La obiect, cu Leonard Filip.